Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la Zodia Leu sau cei cu ascendent în Zodia Leu pentru luna aprilie. Haideți să vedem cum va fi pentru cei din Zodia Leu luna aprilie. Păi, în primul rând, din câte se poate observa, încerc să văd cum pot să țin și camera să vă și arăt, dar nu prea mi iasă. Așa. În primul rând, văd că în luna aprilie intrați un pic supărați, dezamăgiți. Unii dintre voi chiar au parte de o ruptură de o persoană dragă și nu se simt tocmai confortabili. Aici această ruptură poate să fie cu o persoană cu inițiala R, D sau O, dar în unele situații și destul de rare cu inițiala Q. Mai văd aici și o inițială de G. Da, este posibil ca în perioada imediat următoare să faceți o selecție între prieteni, pentru că vă dați seama că, de fapt, acești prieteni sunt prieteni falși, că încearcă doar să vă îngreuneze și cam atât, să pună tot felul de poveri pe umerii voștri, dar să nu fie nimic benefic pentru voi. Și cumva în luna aprilie, chiar dacă intrați în luna aprilie un pic mai dezamăgiți de așa zis și prieteni, parcă totuși vă doriți ca să faceți curățenie printre ei și să păstrați doar oamenii de calitate. Pe lângă asta, mai văd că o parte dintre voi este posibil să participe la la proteste, la tot felul de astfel de situații unde este foarte, foarte multă lume, sau poate că la concerte, nu neapărat la proteste, da? Poate mergeți la un concert, poate la un film, poate la teatru, da? Deci poate să fie orice de această natură. Dar ideea este că, pe ansamblu, luna aprilie este o lună destul de pozitivă pentru voi. Este o lună în care stați de vorbă cu foarte multe persoane. Sunt într-adevăr și părți bune și părți mai puțin bune, dar din punctul meu de vedere este o lună obișnuită prin care treceți. Nu văd să fie schimbări semnificative, nu văd să plecați la drumuri, nu văd să faceți schimbări foarte mari în viața voastră. Da, poate că începeți să faceți curățenie în casă, o curățenie mai generală, poate că faceți anumite schimbări în casă, poate că, uite, și pisica a venit la voi să vă dea din energia ei. Da, într-adevăr, voi vă așteptați la un partener, vă așteptați la un inel, vă așteptați la o situație mai stabilă și, într-adevăr, veți întâlni pe cineva, nu se pune problema, că pentru că și voi aveți soartă, cum se spune, doar că această situație nu vine când vreți voi, cu toate că voi sunteți foarte visători, sunteți foarte încrezători că până la urmă cineva intră în viața voastră, cu toate că parcă v-ați pierdut speranța, dar se pare că în această lună aprilie visați destul de mult la această persoană care trebuie să apară în viața voastră și tot gândindu-vă ce să vezi, persoana chiar apare, însă un pic de atenție aici. De ce? Pentru că tot voi sunteți cele care cumva considerați că această persoană nu e potrivită pentru voi, că nu vă simțiți completă lângă această persoană și așa mai departe, că nu vă completează, da? Și este posibil să îi spuneți acestei persoane, știi ceva, nu mă prea atragi, însă mai apoi tot voi plângeți după această persoană și chiar veți căuta persoana. Cumva în această lună aprilie voi veți fi ceva de genul, cu cât o persoană te respinge mai mult, cu atât parcă te atrage mai mult, cu cât îți spune, nu știu,
ceva mai negativ, cu atât parcă tu te îndrepți spre persoana respectivă. E bine să puneți în balanță lucrurile și să vedeți exact ce va atrage, dacă nu va atrage, dar mi-e foarte clar că în luna aprilie veți fi destul de îndrăgostiți, veți fi destul de așa, plutiți pe norișor, da? Deci lucrurile, da, se pot îmbunătăți și în viața voastră amoroasă, chiar dacă poate până acum n-au mers într-o direcție pozitivă, însă aici trebuie un pic de atenție și din partea voastră, pentru că este posibil poate să fiți un pic mai pretențioși sau pretențioase la persoanele care vin în interacțiune cu voi și să cumva persoanele respective să ia la fugă după. Mai văd aici că în luna aprilie veți avea grijă de o persoană bolnavă. Bolnavă nu în sensul neapărat de o boală din asta, ci mai degrabă de o persoană care nu se poate mișca. De o persoană care e mai mult statică, da? Și atunci voi trebuie să aveți grijă ca persoana respectivă să aibă tot ce-i trebuie. Nu neapărat că se întâmplă ceva cu persoana respectivă din alte puncte de vedere, dar se pare că în luna aprilie, da, poate fi o persoană care e în scaun cu rotile, poate fi vorba de o persoană mai în vârstă care nu mai poate să meargă, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Vești, văd că aveți inclusiv vești de la distanță, nu se pune problema, veștile vin la voi, dar depinde și de fiecare dintre voi cum știți să le primiți și cum. De ce? Pentru că, da, unii dintre voi care în momentul în care primiți veștile sunteți mai calmi, le veți gestiona într-un anumit fel. În momentul în care sunteți nervoși, veți avea impresia că toată lumea este împotriva voastră, mai ales o persoană cu inițiala S sau în perioada zilei de 8 sau 9, da? Deci este posibil aici să aveți, în luna aprilie, să aveți parte de o situație în care o persoană care a făcut parte din trecutul vostru cu inițiala P să se reîntoarcă și să nu fiți mulțumită de acest lucru, să nu vă placă și cumva respingeți clar persoana, dar totodată tot vă supărați că persoana a plecat. Adică dacă îi spui să plece, pleacă, dar atunci nu mai regreta că i-ai spus să plece. Da? Deci dacă vrei persoana respectivă în viața ta, atunci accept-o așa cum este, dacă nu, lasă-o să meargă mai departe. Nu, du-te vino, pentru că după ce pleacă, tot voi sunteți cele care, neseriosul, neserioasa, nu m-a băgat în seamă, nu a rămas, nu m-a rugat, nu m-a implorat. Nu, persoana respectivă nu este genul de persoană care să vă implore. Persoana respectivă vine și vă spune mă vrei bine, nu mă vrei, la revedere. În momentul în care voi ați respins-o, a plecat. Da? Deci nu mai există cale de întoarcere. De asta vă spun, aici trebuie puțină atenție în ceea ce doriți să faceți și în ceea ce vreți pe mai departe de la persoana respectivă. Da, văd că aveți, cumva vă imaginați în luna aprilie, sau nu neapărat că vă imaginați, dar poate că unele dintre voi recurgeți în luna aprilie la o anumită înfrumusețare. Poate să fie vorba de operație estetică, poate să fie vorba doar de coafor, poate să fie vorba, nu știu, dar e clar că schimbați ceva la aspectul vostru și asta este un lucru foarte bun, însă aveți un pic grijă la cheltuieli, pentru că aveți tendința de a cheltui mai mult decât vă permiteți pentru luna aprilie și s-ar putea mai apoi să căutați anumite surse de venit din diferite, să speculați, cum se spune, însă nu toate speculațiile sunt așa cum poate le gândiți voi. Da, nu văd să fie o lună aprilie negativă pentru voi. Într-adevăr, este așa și așa, dar depinde acum de fiecare dintre voi cum știți să primiți
tot ce vi se dă. Atenție doar că, așa cum am spus, veți avea tendința de a vă certa cu o anumită persoană și când mă refer la ceartă, nu mă refer doar la o ceartă verbală, cât mă refer la faptul că să vă împingeți, să vă strângeți de gât dacă puteți, da? Și nu este o situație tocmai drăguță. Deci mare atenție cum vă vărsați nervii, pe cine și așa mai departe. Unii dintre voi este posibil ca în luna aprilie să găsească poate pe stradă sau chiar să se gândească să meargă să adopte un cățeluș sau poate chiar o pisicuță. E un animaluț destul de mic. Ideea este că este o faptă bună și va aduce și o oarecare mulțumire sufletească. Dar în foarte multe cazuri este vorba de un cățeluș. Acest cățeluș este posibil să fie de culoare maronie și de talie mică, nu de talie mare. Și probabil așa un pic cu păr mai lățos, mai blănos, ceva de genul, nu știu, voi știți, mai pufos, da? Dar puțin atenție și la oamenii pe care îi împrumutați și sau la ceva că puteți pierde ceva, ori că pierdeți prin faptul că împrumutați, ori că pur și simplu din neatenție mergeți pe stradă și pierdeți cheile, portofelul și așa mai departe. Da? Deci un pic de atenție în ceea ce faceți. În rest, luna nu este o lună rea, este, pot să spun, o lună normală, așa cum am spus de la început, doar că puțină atenție la reacțiile voastre, la gestionarea lucrurilor emoțiilor pe care voi le simțiți în anumite momente. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!